Eu sunt copacul care te așteaptă, la umbra mea, iubitor. Odihnește-ți gândul și îngroapă-ți plânsul adânc la rădăcina înfiptă în pământul, cutremurat de-un dor. Bizar fior, mă încearcă prin vene curge fir, cu adiere plândă de zefir, un tremur, scuturându-mi firea peste clipa, secundă. Fragmente dintr-un gând spart în milioane de imagini, reprezentând femeia stând la umbră de copac, cu gândul odihnit și plânsul îngropat atent. Îmi cântă greierul, o dimineție, și ești cel mai lângă mine în fiecare lucrușor de pe aici. Și cine ne-ar putea despărți? Cine? Cum mai cântă greierul la șuța? Cântecul acesta străbun, veșnic izvor de iubire, pe care nimeni n-a știut să-l transpună în poeme ca tine. Nimeni n-a știut să-l cuprindă în palme cu mai multă gingașie. Nimeni n-a știut să-l rostuiască total și drept, printr-un simplu gest înțelept, cum mai cântă greierul la șuța. Și ești cel